Sfântul Patrick este considerat ocrotitorul spiritual al Irlandei și una dintre cele mai cunoscute figuri ale creștinismului. Cu toate că este asociat mai des cu tradiția catolică, influența sa depășește granițele confesionale, fiind un exemplu de misionarism, sfințenie și dragoste pentru Dumnezeu. Sfântul Patrick, care este sărbat în Biserica Ortodoxă pe 17 martie, s-a născut în jurul anului 385 în Britania Romană, într-un sat cunoscut ca Banavon Tabernie. Deși există unele neclarități cu privire la locația exactă, istoricii sugerează că aceasta ar putea fi în actuala țara Galilor sau în vestul Angliei. Provenea dintr-o familie creștină. Tatăl său, Calpurnius, era diacon, iar bunicul său, Potitus, era preot. Deși crescut într-o atmosferă religioasă, Patrick nu a fost un copil foarte evlavios. El însuși recunoaște în scrierile sale că nu era interesat de credință în tinerețe, fiind mai preocupat de lucrurile lumești. Viața tânărului Patrick a luat o turnură dramatică la vârsta de 16 ani. Într-o noapte, satul său a fost atacat de pirați irlandezi, care l-au răpit și l-au vândut ca sclav în Irlanda. Timp de 6 ani a lucrat ca păstor în condiții grele, îndurând foamea, frigul și singurătatea. În această perioadă, Patrick a început să se apropie de Dumnezeu. Rugăciunea constantă l-a întărit și i-a oferit speranță în mijlocul suferințelor. În confesiunea sa, el mărturisește că obișnuia să se roage de 10 de ori pe zi, atât ziua cât și noaptea, simțind prezența divină alături de el. După 6 ani de captivitate, Patrick a avut un vis profetic, în care i s-a spus că va scăpa și că o corabie îl așteaptă. Urmând această vedenie, a reușit să evadeze și să găsească o navă care l-a dus înapoi în Britania. Drumul spre casă nu a fost lipsit de dificultăți, dar Patrick a simțit în permanență protecția divină. Revenit în sânul familiei, a fost întâmpinat cu bucurie. Cu toate acestea, Patrick nu s-a simțit pe deplin acasă. Într-un alt vis, a auzit vocile irlandezilor, chemându-l înapoi. Te rugăm, vino și stai printre noi. Acest vis l-a marcat profund și l-a determinat să-și dedice viața slujirii lui Dumnezeu. După întoarcerea acasă, Patrick a simțit chemarea profundă de a se pregăti pentru slujirea lui Dumnezeu și a început educația religioasă în Galia, Franța de astăzi, unde a studiat sub îndrumarea episcopului Germanus din Auxerre. Aceasta a fost o perioadă de creștere spirituală și intelectuală, în care Patrick a învățat să aprofundeze teologia creștină, să studieze scripturile și să înțeleagă mai bine rolul său ca viitor misionar. În timpul studiilor sale, Patrick a fost hirotonit preot și mai târziu episcop. Acest statut l-a pregătit pentru misiunea sa unică, creștinarea Irlandei. Cu toate că inițial nu s-a considerat suficient de învățat, a găsit curajul să urmeze chemarea divină. El însuși a scris: Eu, cel mai simplu dintre toți, am fost ales pentru această mare misiune. Când Patrick a ajuns în Irlanda, în jurul anului 432, țara era dominată de credințele păgâne. Irlanda nu fusese încă cucerită de Imperiul Roman, ceea ce o făcea un teritoriu neexplorat din punct de vedere creștin. Patrick a întâmpinat inițial rezistență, dar a folosit înțelepciunea și harul său pentru a comunica mesajul Evangheliei. O strategie importantă a fost adaptarea simbolurilor și practicilor locale pentru a explica adevărurile creștine. Un exemplu celebru este utilizarea trifoiului pentru a ilustra Sfânta Treime.
Patrick le-a explicat irlandezilor că, la fel cum trifoiul are 3 frunze unite într-o singură tulpină, la fel și Dumnezeu există în 3 persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Patrick a mers din sat în sat, predicând, botezând și ridicând biserici. A convertit mulți dintre conducătorii locali, ceea ce a contribuit la răspândirea rapidă a creștinismului în întreaga insulă. Sfântul Patrick este înconjurat de numeroase legende, care, deși nu pot fi confirmate istoric, reflectă impactul său spiritual. Una dintre cele mai cunoscute povești despre Sfântul Patrick este aceea că a alungat șerpii din Irlanda. Deși nu există dovezi științifice că Irlanda a avut vreodată șerpi, legenda este văzută ca o metaforă pentru victoria creștinismului asupra păgânismului. Șerpii simbolizau păcatul, iar alungarea lor reprezenta purificarea spirituală a țării. O altă poveste îl prezintă pe Patrick folosindu-și rugăciunile pentru a aduce ploaie în timpul unei secete severe sau pentru a opri focurile păgâne care ar fi amenințat noile comunități creștine. Aceste relatări au întărit imaginea sa de sfânt și mijlocitor al lui Dumnezeu. Sfântul Patrick ne-a lăsat 2 lucrări principale. Prima este Confesiunea Sfântului Patrick. Această scriere este o autobiografie spirituală în care Patrick își povestește viața, chemarea și misiunea. El descrie cum harul lui Dumnezeu l-a transformat dintr-un tânăr captiv într-un apostol al credinței. În confesiune, Patrick exprimă smerenie și recunoștință, spunând că tot ceea ce a realizat a fost prin voia lui Dumnezeu. A doua operă a sa este Scrisoarea către soldații lui Coroticus. Aceasta este o scrisoare deschisă în care Patrick condamnă acțiunile unui lider britanic. Acest lider, Coroticus, atacase comunități creștine irlandeze și vânduse credincioși ca sclavi. Scrisoarea arată curajul lui Patrick de a denunța nedreptățile și dragostea sa față de poporul pe care îl evangelizase. Sfântul Patrick a murit pe 17 martie anul 461 în Downpatrick, Irlanda. Această dată este sărbătorită anual, o celebrare care depășește granițele religioase și culturale. Deși Patrick nu a fost canonizat formal, deoarece practica canonizării a început mult mai târziu, el este recunoscut universal ca sfânt datorită vieții și lucrării sale excepționale. Impactul Sfântului Patrick asupra Irlandei și a creștinismului este imens. Sub influența sa, Irlanda a devenit un centru al învățământului teologic și al spiritualității. Mănăstirile irlandeze au jucat un rol esențial în păstrarea culturii și cunoștințelor creștine în timpul Evului Mediu. Patrick a fost un exemplu de curaj, smerenie și credință, iar povestea sa continuă să inspire creștinii din întreaga lume. Una dintre cele mai mari realizări ale Sfântului Patrick a fost crearea unei structuri ecleziastice solide în Irlanda. El a hirotonit preoți, a ridicat biserici și a format comunități creștine în regiunile unde anterior domnise păgânismul. Patrick nu s-a limitat doar la convertirea oamenilor de rând. El a reușit să atragă de partea sa și nobilii și regii irlandezi, inclusiv lideri tribali puternici. Un exemplu notabil este convertirea regelui Angus, conducătorul Münsterului. Această convertire a fost simbolică, deschizând ușa pentru creștinarea întregii regiuni. Irlanda precreștină era profund influențată de druidism, o religie care venera natura și se baza pe ritualuri complexe. Patrick a înfruntat druizii, dar nu prin forță sau ostilitate, ci prin înțelepciune și rugăciune. Una dintre cele mai cunoscute confruntări a avut loc pe dealul Tara, centrul spiritual al druidismului. Patrick a aprins un foc pascal
în noaptea Paștelui, contrar obiceiurilor druizilor care permiteau aprinderea unui singur foc sacru. Această acțiune a fost văzută ca o provocare directă, dar curajul și hotărârea lui Patrick au convins mulți spectatori de puterea Dumnezeului creștin. Una dintre contribuțiile importante ale Sfântului Patrick a fost stabilirea sărbătorilor creștine în calendarul irlandez. El a conectat tradițiile creștine cu cele locale, creând o punte între vechi și nou. De exemplu, trifoiul, folosit inițial ca simbol păgân, a devenit un instrument pentru explicarea doctrinei Sfintei Treimi. Patrick a introdus și obiceiurile de post și rugăciune specifice creștinismului ortodox. În timpul său, liturghia pascală și botezul de Paște au devenit evenimente centrale pentru comunitățile creștine irlandeze. Sfântul Patrick nu este doar un simbol religios, ci și un simbol național al Irlandei. Ziua de 17 martie, ziua Sfântului Patrick, este sărbătorită în întreaga lume, fiind asociată cu identitatea culturală irlandeză. Pentru creștinii ortodoxi, Patrick rămâne un exemplu de misionarism și sfințenie. El demonstrează că, prin credință, curaj și rugăciune, este posibil să transformi o societate întreagă. Una dintre cele mai cunoscute moșteniri ale sale este platoșa Sfântului Patrick, o rugăciune puternică de protecție. Hristos cu mine, Hristos înaintea mea, Hristos în spatele meu, Hristos în mine, Hristos deasupra mea, Hristos sub mine, Hristos la dreapta mea, Hristos la stânga mea. Această rugăciune, parte din tradiția ortodoxă, este folosită de mulți creștini pentru a cere protecție divină în fața pericolelor. Misiunea lui Patrick a transformat Irlanda într-un centru al spiritualității și învățăturii creștine. Mănăstirile irlandeze, fondate după moartea sa, au devenit focare de cultură și educație, influențând restul Europei medievale. Misionarii irlandezi, precum Sfântul Columban, au dus Evanghelia în Scoția, Anglia și chiar pe continentul european. Patrick este mai mult decât un simplu sfânt. El este o inspirație pentru toți cei care își doresc să fie mărturisitori ai credinței. Deși Sfântul Patrick este cel mai des asociat cu Biserica Catolică, tradiția creștină timpurie din care a făcut parte are multe elemente comune cu ortodoxia. În secolele 4-5, când a trăit Patrick, biserica era încă unită, iar rânduielile liturgice, teologia și spiritualitatea reflectau această unitate a credinței creștine. Sfântul Patrick a fost profund influențat de viața ascetică a creștinilor din Galia și Britania romană, care la rândul lor erau modelate de tradițiile monahale din Egipt și Orient. Ascetismul lui Patrick, mărturisit în scrierile sale, reflectă o dedicare totală lui Dumnezeu, prin post, rugăciune și smerenie, virtuți centrale în ortodoxie. Mai mult, mănăstirile pe care le-a inspirat în Irlanda au urmat modele similare celor din lumea ortodoxă. Acestea erau locuri nu doar de rugăciune, ci și de educație teologică, copiere de manuscrise și misiune. De aceea, tradiția monastică irlandeză este considerată o extensie a celei răsăritene. Minuni atribuite Sfântului Patrick. Se spune că într-o zi, Patrick a fost provocat de un grup de druizi care susțineau că zeii lor sunt mai puternici decât Dumnezeul creștin. Prin rugăciune, Patrick a cerut o intervenție divină, iar idolii druizilor s-au prăbușit la pământ, semn clar al puterii lui Dumnezeu. Acest eveniment a dus la convertirea multor păgâni care erau martori. O altă relatare povestește cum Patrick și însoțitorii săi au fost atacați de bandiți în timpul unei călătorii. Patrick a făcut semnul crucii și a rostit rugăciuni, iar bandiții au fost cuprinși de teamă și au fugit. Această minune a întărit credința celor care călătoreau cu el și a demonstrat, încă o dată, puterea protecției divine. Mai multe relatări vorbesc despre puterea de mijlocire a lui Patrick pentru cei adormiți.
Se spune că, la cererea unor familii îndurerate, Patrick s-a rugat pentru învierea unor morți, iar Dumnezeu i-a răspuns. Aceste întâmplări sunt mărturie a harului său și a puterii rugăciunii. Utilizarea trifoiului pentru a explica Sfânta Treime rămâne unul dintre cele mai cunoscute simboluri ale misiunii sale. Aceasta nu doar că a ajutat oamenii să înțeleagă conceptul teologic al Treimii, dar a și demonstrat abilitatea lui Patrick de a adapta învățăturile creștine la contextul cultural local, fără a compromite, desigur, adevărul credinței. Patrick se descria pe sine în scrierile sale ca fiind un păcătos și cel mai mic dintre toți. Această smerenie profundă, care îl făcea să depindă complet de harul lui Dumnezeu, este o trăsătură centrală a spiritualității ortodoxe. Patrick nu și-a atribuit niciodată succesul său personal, ci l-a recunoscut ca fiind lucrarea lui Dumnezeu. Este cinstit în Biserica Ortodoxă, mai ales în diaspora ortodoxă din Occident. Icoanele bizantine ale Sfântului Patrick îl înfățișează în veșminte episcopale cu un trifoi sau un toiag, simboluri ale misiunii și sfințeniei sale. Slujbele ortodoxe dedicate lui Patrick îl pomenesc ca pe un luminător al Irlandei și un apostol al neamurilor, titluri care sublinează rolul său în răspândirea Evangheliei. Sfântul Patrick rămâne un exemplu viu pentru creștinii de pretutindeni. Curajul său, smerenia și devotamentul față de Dumnezeu inspiră pe cei care caută să-și aprofundeze credința. El ne amintește că, indiferent de dificultăți, chemarea lui Dumnezeu este mai presus de orice obstacol, iar răspunsul nostru poate schimba viețile altora. Astăzi, Sfântul Patrick nu este doar un simbol al Irlandei, ci și o lumină care călăuzește pe toți cei ce doresc să trăiască după voia lui Dumnezeu.